Mamă, să moară Biblia, nu? Motoare care zboară deasupra pământului la 60 de centimetri. La cel mai complet show auto, moto, sport extrem din România. Extremul.ro sunt și responsabili pentru organizarea acestui mare show auto-moto sport extrem. În această organizare au fost ajutați de masteraudio.ro și Apipala Scotroceni Metapan, Grup AMA Asigurări, Repsol, Rădăcinii Grup. Dar vino și mâine presus. Sponsorii Aeroclubul României, Zon Protect, Overland, Mega Karting, Pilot Power Tuning, Achiron, Colina Motor, Dato, Autoclass, Autorebel, Magazin de Auto, Joaca.ro, Enduro, ATV Magazin, Cosmetice Auto.ro și Stop and Go Service Auto. Partener Media, ATV Club Magazin, Royal Expert, Club 4, Revista Siguranță Auto, Promotor, Autotehnica, Auto Expert, Libertatea, iar voi, toți cei prezenți astăzi aici, privirea în parcare, se vor juca, vor zbura, vor pluti, când pe o roată, când pe